Îți e dor de călătorii, îți e dor să spui wow când ai ajuns în vacanță, să vrei să te așezi și să te bucuri că ești în locul potrivit. Ei bine, dacă știi despre ce vorbesc, înseamnă că ți-am ghicit gândurile de călător. Salut, sunt Mihai Fără Filtru și bine te-am adus în următoarea ta destinație de vacanță. Astăzi suntem în Predeluț, Brașov. Aceste case, desprinse dintr-o poveste pe care abia aștept să o descoper, sunt construite între dealurile înalte care sunt gata să primească prima ninsoare din iarna asta. Cele două case se potrivesc perfect cu locul în care au prins viață, la 900 de metri altitudine, cu o priveliște magică, munții Bucegi și castelul Bran. Haideți să vedem prima casă, cea cu 3 camere. Livingul te întâmpină cu căldura unei case de munte, un melanj perfect între tradiție românească și confort modern. Lemnul și culorile folosite se potrivesc perfect cu locul în care această casă a fost construită. Cele două canapele sunt orientate numai bine către acest șemineu. Ce loc mai bun în care să te așezi și să stai la o șuetă. Tot la parter se află și bucătăria, care e utilată pentru o cină pe care o poți continua în casă după ce ai început-o la grătarul de afară. În drum spre cele 3 dormitoare de la etaj, atenția ți este atrasă de balustradele sculptate manual, corpurile de iluminat din lemn masiv sau obiectele vechi, prețuite aici ca într-un muzeu. De îndată ce intri în dormitor, parcă ai vrea să te așezi în pat ca să cuprinzi cu ochii toate detaliile de aici. Lemnul lucrat manual, aceste corpuri de iluminat ca niște colivii, fotografiile de pe pereți care continuă ca o peliculă, spun o poveste despre o proiecție, un film autentic din care n-ai mai vrea să pleci. În drum spre cealaltă casă din curte, descoperim 2 locuri de cazare gândite pentru cei care vor să fie mai aproape de natură, un fel de glamping în stil nomad. 2 căruțe cochete amplasate în centrul proprietății, în care vei găsi pe lângă un pat dublu, o baie, un televizor și o chicinetă dotată pentru un mic dejun rapid. Iulian, omul care a gândit cu mintea și a făcut cu mâinile lui acest proiect, ne spune de ce a construit fix aici în Predeluț. Noi inițial am vrut să facem la mare. Și după ce am făcut toate calculele, am văzut prețurile foarte scumpe și sezonul foarte scurt și ne-am reorientat către munte și nu-mi pare rău. Nu-ți pare rău absolut deloc. Deci cred că am făcut o alegere foarte bună. Da. Pentru că este sezon mereu, tot timpul anului este frumos, nu există vreme urâtă la munte. Iulian este designer, e important să știm lucrul acesta. Spune-mi ce te-a inspirat. Mai multe elemente. M-au inspirat tradițiile românești, m-au inspirat designul românesc, designul vechi din Moldova, de unde sunt și original, din Transilvania, din Maramureș și toate aceste elemente am încercat să le strâng într-un singur loc. Tavanele sunt Da, asta a fost ideea, să fie cât mai mult spațiu. Când vii la munte vrei să te simți, să inspiri, să te uiți la priveliște, să vezi view-ul iarăși este foarte și important. experiența de afară ai mutat-o și înăuntru. Exact, adică să ai cumva o experiență foarte plăcută cu foarte mult spațiu în jurul tău. Am văzut că predați și mici lecții de istorie oaspeților care vă trec pragul. Da, cumva, da, pentru că avem niște tablouri cu personalități marcante din istoria românească și au un QR cod, mai mult pentru străini, dar de ce nu și pentru români, care pot să-l scaneze și să afle toată istoria persoanei respective. Hotărât să scriem și noi istorie cu o nouă experiență de călătorie prin România noastră pitorească, am intrat în cea de-a doua casă de oaspeți, de data aceasta cu 2 dormitoare și 2 băi. Când intri în cea de-a doua casă, găsești mai mult decât un loc în care să dormi. Găsești o poveste de dragoste care n-ai mai vrea să se sfârșească. Totul aici este despre confort, de la șemineul care este aprins și este absolut minunat, până la această canapea comodă. În stânga este zona de luat masa, dar și o chicinetă care e dotată cu tot ce trebuie pentru un mic dejun frugal. La etaj sunt cele 2 dormitoare triple. Hai să le vedem. Dormitorul este construit cu același suflet și în continuarea poveștii de la parter. Tăblia albastră a patului întrerupe continuitatea acestui lambriu, care îți dă senzația că ești într-un mic refugiu montan. Camera este perfectă pentru o familie formată din 2 adulți și 2 copii.
Adulții, părinții pot dormi aici, iar copiii în patul de la etaj care este la capătul acestor scări. Cât noi vizitam camerele de la etaj, la parter se pregătea ceva. Ne-am plimbat până când s-a făcut seara și până când s-a umplut și masa. Și vinovată este Mariana, care ni s-a alăturat. Mariana este soția lui Iulian. Mulțumim! Cu drag, cu mult drag, vă invit să gustați din bucatele moldovenești, adică plăcintele moldovenești. Cine le-a făcut? Mama, bineînțeles, da. Ce bine e când ai o mamă care știe să facă plăcinte moldovenești. Și asta este o plăcintă cu ciuperci. Ciuperci și cartofi. Și ciuperci și cartofi. Da, și mai avem și plăcintă cu varză. Nu știu dacă ați mai mâncat plăcintă cu varză. Am mâncat, ce bună e. Și acum îmi dau seama, după prima mușcătură, cât îmi este de foame și cât mi-a fost de foame. Și mulțumesc. Cu mult drag să încerci și plăcintele cu brânză și mărar, care sunt excepționale. Mama le-a făcut, eu sunt obișnuită cu gustul, mama le face de 100 de ani, să zic, toată viața le-a făcut, dar sunt foarte bune. Sunt foarte bune și mai e mâncare pe masă. Se poate comanda prin sistem catering, avem bucate transilvanene, dacă tot suntem în zonă, și pentru că ne dăm seama când venim în vacanță, nu vrem să gătim, sunt mama a 3 copii și înțeleg toate mamele că vrem să scăpăm de bucătărie. Așa că voi rezolvați această problemă. Da, și rezolvăm această problemă foarte simplu și e foarte gustoasă în același timp mâncarea. Și te bucuri când vezi așa ceva pe masă și cred că te bucuri și atunci când pui o bucată din sufletul tău în această construcție. Ca să facem o paralelă, când veneam acasă la bunici și vedeam în fața casei erau iesle și animalele băgau capul prin acea iesle și mâncau de acolo și mă uitam cât de faine și cât de interesant este, stăteam cu orele și mă uitam pe geam la acele iesle și mi se părea foarte interesant și aici am transpus și aici la mine cumva aici simbolic. Capetelor noastre. Exact. Cu cele 2 capete de bivoli care ies și mănâncă din spicele respective. E o compoziție interesantă care cumva am vrut să o transmit. Tu nu te oprești cu povestea aici? Nu, încercăm să mergem mai departe. Clienții care ne trec pragul ne dau curaj pentru că le place ceea ce văd și vrem să mergem mai departe. Să deschidem un restaurant pentru că se cere, să deschidem un spa și un mini hotel, ca să zic așa, de 7 camere aproximativ. Un fel de boutique hotel, exact. Asta înseamnă că trebuie să ne întoarcem la voi. Da, vă aștept cu mare drag, probabil în 2 ani și... În 2 ani de zile ne programăm încă o vizită aici la Predeluț. Până atunci, vă mulțumim și vouă că ați fost lângă noi și nu uita, România n-are nevoie de filtre ca să dea bine în pozele de vacanță. România, te-am colindat, mai mănâncă o bucată de plăcintă, te-am pupat și ne vedem data viitoare.